Bună seara, dragi prieteni! În video ăsta răspund la iată ce întrebare. Vreau să-mi dați o lămurire. Care este misiunea unui pastor și misiunea unui înger? Adică ce face un înger și ce face un pastor? Hai să începem de la pastor, să începem de la cei de pe pământ. Deci în epistola lui Pavel către Efeseni, în capitolul 4, de la versetul 11, scrie așa. Și El, Hristos, a dat pe unii apostoli, pe alții proroci, pe alții evangheliști, pe alții păstori și învățători, pentru desăvârșirea sfinților în vederea lucrării de slujire pentru zidirea trupului lui Hristos. Ce înseamnă desăvârșirea sfinților? Desăvârșirea sfinților înseamnă pentru echiparea lor deplină. Echiparea deplină a sfinților în vederea lucrării de slujire pentru ca sfinții să zidească trupul lui Hristos, care este biserica. Ce presupune asta? Asta înseamnă că pastorii sunt cei care trebuie să învețe pe creștini din primele zile, de atunci când un om ia hotărârea să-L urmeze pe Domnul Iisus Hristos, pastorii sunt cei care trebuie să-i învețe pe oameni. Să-i învețe din Sfintele Scripturi, să-i îndrepte, să-i ajute, să vegheze asupra lor. Acolo unde au anumite insuccese sau, știu, frământări, căderi, pastorii sunt cei care trebuie să-i ajute, să depășească toate lucrurile acestea. Și când zice să-i desăvârșească în vederea lucrării de slujire, înseamnă că trebuie să-i ajute să-și identifice darurile lor spirituale și să le pună în slujba lui Hristos, în biserica lui Hristos. Iată, asta e linii mari, ceea ce intră în responsabilitatea pastorilor. Îngerii este o epistolă în Noul Testament care se numește Epistola către Evrei. Și iată, în capitolul 1, acolo capitolul începe cu aceea că demonstrează că Iisus Hristos nu este un înger. Și la sfârșitul capitolului, ultimul verset din capitolul 1, spune așa despre îngeri, că îngerii sunt duhuri slujitoare trimise de Dumnezeu să îndeplinească o slujbă pentru cei care vor moșteni mântuirea. Deci îngerii sunt duhuri, sunt spirite și ei sunt trimiși de Dumnezeu ca să îndeplinească o slujbă pentru noi cei care vom moșteni mântuirea. Cum bine, îngeri sunt îngeri buni, sunt îngeri răi, este o știință întreagă despre îngeri. Dar cuvântul acesta, înger, din limba greacă, angelos, este tradus ca și mesager, că asta e principala sarcină pe care o are un înger, este să transmită mesajul lui Dumnezeu. Iată, dacă veți vedea în Biblie, îngerii totdeauna ei veneau și aduceau mesajul de la Dumnezeu. De exemplu, îngerii au venit și i-au spus Fecioarei Maria că va naște un fiu. Îngerii l-au înștiințat pe Iosif. Îngerii i-au vorbit lui Simeon și tot așa. Îngerii erau acei care vorbeau. Îngerii au venit la Daniel. Îngerii veneau și aduceau mesaje, înștiințau. Îngerii au venit la Avram și i-au adus mesaje. Deci, iată, asta este sarcina principală a îngerilor. Acum este adevărat, în cartea Apocalipsa, iată acolo, sunt cartea Apocalipsa, în capitolele 2 și 3, sunt mesaje pe care Domnul Iisus Hristos le transmite bisericilor din Asia, la 7 biserici din Asia. De fapt, chiar la capitolul 1 spune că Apocalipsa este descoperirea lui Dumnezeu pe care a dat-o Domnul Iisus Hristos, care a trimis spre îngerul său, la robul său, Ioan, ca să descopere sfinților conținutul despre lucrurile viitoare, ce este și lucrurile ce a văzut el și ceea ce se va întâmpla, ce va fi în viitor. Acum, unii sunt de părerea, fiecare mesaj către biserică începe așa, îngerului bisericii din Efes, îngerului bisericii din Teatira, îngerului bisericii din Laodicea spune. Și unii cercetători ai Bibliei sunt de părerea că asta ar fi adresat păstorului bisericii. Mesajul îi dat păstorului, păstorul să-l spună bisericii. Că păstorul tot este un mesager al bisericii. Și mă gândesc că poate tocmai din pricina asta și mi-ați adresat întrebarea. Acum,
partea foarte frumoasă pe care o avem noi este că revelația lui Dumnezeu, care ne este nouă necesară pentru mântuire și pentru ca să trăim o viață fericită aici pe pământ și să ajungem în Împărăția Cerurilor, o avem în Sfintele Scripturi. Grăbiți-vă și dați-vă toate silințele ca să începeți a citi și a studia Sfintele Scripturi, ca să împliniți tot ce scrie acolo și apoi aveți o mare nevoie de un bun pastor, o biserică bună, unde este propovăduită învățătura sănătoasă. Căutați acolo, în localitatea dumneavoastră, o biserică unde se propovăduiește învățătura sănătoasă a Mântuitorului și tot acolo, numai decât căutați un păstor care dă învățătură sănătoasă, care trăiește potrivit cu învățătura aceasta, pentru că atunci când păstorul trăiește învățătura asta, oamenii văd că învățătura are putere. Dacă nu, atunci se primește fățărnicii, dacă nu coincide ceea ce predici cu ceea ce trăiești. Deci numai decât căutați așa un păstor, Dumnezeu să vă ajute să găsiți acolo și să urmați învățătura acestui păstor, direcțiile care le dă așa, ca să vă poată desăvârși în vederea lucrării de slujire și să creșteți, să fiți un creștin sau o creștină matură care se realizează la tot potențialul, la toată capacitatea pentru Împărăția lui Dumnezeu și își trăiește viața din plin, frumos, aici, pe pământ, pentru Dumnezeu. Așa să vă ajute Dumnezeu să găsiți o biserică bună acolo, iar dacă sunteți în biserica, sunteți în Chișinău sau locuiți în apropiere de Chișinău, vă invit cu cea mai mare bucurie la biserica Buna Vestire pe care o păstoresc, împreună cu o echipă de pastori care numai decât vă vor ajuta să înțelegeți Sfintele Scripturi, să învățați din Sfintele Scripturi, vă vor ajuta să vă identificați darul duhovnicesc pe care îl aveți și să vă puneți în slujba, să puneți în slujba Bisericii și a lui Hristos aceste daruri. Asta am vrut să vă spun. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Vă mulțumesc mult că distribuiți aceste video și în felul acesta facem ca învățătura lui Hristos să ajungă la cât mai mulți oameni și cât mai mulți oameni să aibă parte de mântuire și să aibă parte de o creștere sănătoasă în credință. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Pace multă!